Test de agilitate mentală. Proba 1. Imaginează-ți că te afli cu mașina pe un drum de la țară. Acum faci la dreapta. Care roată nu se învârtește în timpul cotirii la dreapta? Roata de rezervă. Proba 2. Uită-te la cercul roșu. Punctele din jurul lui se învârt spre stânga, așa-i? Dar acum uită-te doar la cercul galben și observă cum punctele din jurul cercului roșu schimbă direcția. Și la fel se întâmplă dacă ne uităm la cercul roșu. Punctele din jurul cercului galben își schimbă direcția. Îmi pare suspect. Precis are ceva pe conștiință. Proba 3. Ce vezi în această imagine? Un cal? Ok, hai să rotim imaginea. Wow, s-a transformat într-o broască. Acum să nu-mi ceri să transform broasca într-un prinț. Proba 4. Dacă te uiți cu atenție la această imagine, ai impresia că dispar și apar punctele negre. În realitate sunt 12 puncte negre, dar nu reușim să le vedem pe toate odată. Proba 5. Vezi această imagine? Uită-te la acea cruciuliță din centrul imaginii și punctul care se mișcă o să-l vezi verde. Proba 6. Tu ce vezi? Vezi o femeie care se uită în oglindă sau un craniu? Acum hai să-mi salut câțiva dintre abonații care mi-au lăsat comentarii în videoclipul anterior. Adelina Love You Bang, Aidas Vlogs, Ana Maria Constantinescu, Bianca Lăcătușu, Butterfly Cat, Cireș Narcis, Cosmina Dumitru, Darius Susan, Darkinf, Duman Alex, Erica Is Ok, Georgi Vlogs, Georgiana Vrâncean, Ilinca Mateescu, Ionescu Irinel, Laurențiu Voicu, Mădălina Onete, Marcel Fedorovici, Ramona Teo, Raul The King, Vlăescu Alina. Pe mine mă găsești pe Facebook. Dacă ai preferințe, lasă sugestii acolo pentru următoarele videoclipuri. Nu uita să te abonezi dacă vrei să fii anunțat când pun următorul videoclip. Când acest videoclip strânge peste 500 de distribuiri, îl pun pe următorul, așa că distribuie-l și tu pe acesta dacă vrei să apară următorul videoclip cât mai repede.